is truly free indeed. What I'm going through is working out for me. If a man be in Christ, he is a new creation. Prophesy! All things have passed, behold, all things are new. Who the Son sets free is truly free indeed. What I'm going through is working out for me. I will be the head and not the
ce rupe orice lanț când îl rostești. Și dacă-l chem salvare, în el primești. O, ce nume, este un nume. Din fața lui înfrânți vrăjmași și fug.
mijlocul nostru, Dumnezeu e în mijlocul nostru.
Jesus. Doamne Iisuse. We thank you that you speak. Îți mulțumim că tu vorbești. That you are the God of revelation. Ești Dumnezeul revelației. You're the God of understanding. Ești Dumnezeul înțelegerii. You're the God who gives us life. Dumnezeul care ne dă viață. And life more abundantly. Și viață încă din belșug. We set aside every type of familiarity. Am pus deoparte orice fel de familiaritate. And we come to you with expectation. Și venim la tine cu așteptare. And with faith today. Și cu credința astăzi. That Jesus will be glorified. Că Iisus va fi glorificat. In this place today. În acest loc azi. Psalm 85 verse 6. Psalmul 85 versetul 6. Oh that you would revive us again. O, ca tu să ne trezești iarăși. That your people may rejoice in you. Și poporul tău să se bucure în tine. Revival is where God brings life. Trezirea este unde Dumnezeu aduce viață. Where there was no life before. Acolo unde nu era viață înainte. He gives life to the dead. El dă viață celui mort. And he calls the things that are not. Și cheamă lucrurile care nu sunt. As though they already were. Ca și cum ele ar fi deja. Like we were sharing also last week. Așa cum am împărtășit săptămâna trecută. Acts chapter 3 verse 19. Faptele Apostolilor capitolul 3 versetul 19. As we repent and we turn to the Lord. Așa cum ne pocăim, cum ne întoarcem la Domnul. He will send times of refreshing. El va trimite timpuri de împrospătare. From the presence of the Lord. Din prezența Domnului. The word for times of refreshing. Cuvântul pentru timpuri de împrospătare. It means a cool breeze. Înseamnă o suflare răcoritoare. Like if you're working out in the heat of the day. Ca și atunci când lucrezi în zăduful zilei. You've been out in the garden. Ai fost în grădină. You've been out working the fields. Ai lucrat la câmp. And all of a sudden you feel this cool breeze. Și dintr-o dată simți această suflare proaspătă. Especially as it's been very hot in Cluj recently. Special cum a fost așa de cald în Cluj recent. 35-36 de grade. Some of the times when there would just come a breeze. Unor când vine doar așa o adiere. Oh, we would all say, oh, that feels so oh, good. Oh, așa de bine te simți. Oh, that's so nice. E așa de frumos. It's so refreshing. Așa de mult mă împrospătează. That's what God wants to send from His presence. Asta ce Dumnezeu vrea să trimită din prezența Lui. God is putting in the hearts of His people. Dumnezeu pune în inima poporului Său. A cry for revival. Un strigăt pentru trezire. Oh, that You would revive us again. O, ca Tu să ne înviorezi iar. That Your people may rejoice in you. Și poporul tău să se bucure în tine. Lord, bring revival in Romania. Doamne, adu trezire în România. Lord, bring life to what was dead in our nation. Doamne, adu viață în țara noastră peste orice a fost mort. We want to see moves of the Holy Spirit. Noi vrem să vedem mișcări ale Duhului Sfânt. We want to see an open heaven. Să vedem un cer deschis. We want you to fan into flames. Să vedem cum tu sufli, cum aprinzi. The fire of God that's in our heart. Focul lui Dumnezeu în inimile noastre. Passion and zeal. Pasiune și râfnă. Oh, that you would revive us again. Ca tu să ne înviorezi iar. That your people may rejoice in you. Și poporul tău să se bucure în tine. Now we have again a special surprise avem for you. Avem din nou o surpriză specială pentru voi. I had asked Sabina to also share something. Am cerut Sabina să împărtășească și astăzi un pic. And then also Bogdan to share today. Lui Bogdan să împărtășească astăzi un pic. And then I'll share also și pe urmă eu voi împărtăși un pic. Because we see what God is doing in the church. Pentru că noi vedem ce Dumnezeu face în biserică. And we want to cooperate with whatever. Și vrem să cooperăm cu ceea ce Duhul Sfânt face. So as the Lord's been stirring Sabina, inima Sabinei, pe Bogdan și inima mea de asemenea. Vrem să venim să cădem de acord cu ce Dumnezeu face. So let's give Sabina a big hand. Și acum să o bun venit Sabinei. As she comes to share with us today. Și acum vine să împărtășească cu noi astăzi. Praise the Lord. O să încep prin a citi din Deuteronom 31, versetele 7 și 8. I'm going to start by reading Deuteronomy chapter 31, verses 7 and 8. Moise a chemat pe Iosua și i-a zis în fața întregului Israel, întărește-te și îmbărbătează-te, căci tu vei intra cu poporul acesta în țara pe care Domnul a jurat-o părinților lor că le va da. Și tu îi vei pune în stăpânirea ei. Domnul însuși va merge înaintea ta, el însuși va fi cu tine, nu te va părăsi și nu te va lăsa. Nu te teme și nu te spăimânta. Then Moses summoned Joshua and said to him in the sight of all Israel, be strong and courageous, for you will go
with this people into the land that the Lord has sworn to their fathers to give them, and you shall put them in possession of it. It is the Lord who goes before you. He will be with you. He will not leave you or forsake you. Do not fear or be dismayed. Chiar când m-am întors la Domnul, when I came to the Lord, am fost la niște conferințe mari europene. I was at some big European conferences. Au venit Bill Johnson, Heidi Baker, Lou Engel, Bill Johnson, Suzette Heidi Hattings. Baker, Lou Engel, Suzette Haddings, and others came there. La fiecare întâlnire din perioada aia, at every single one of the meetings that I went to during that time, toată lumea a spus că trezirea în Europa o să vină din România. Everyone was saying revival will come to Europe through Romania. Pe vremea aia și înainte de aia, during that time and even before that, pentru că oamenii, eu încă nu eram întoarsă la Domnul, dar oamenii spuneau că de vreo 5-6 ani, oriunde merg, cam asta e ceea ce Domnul vorbește în fiecare întâlnire din asta la care participă. Even 5 or 6 years before that, people had told me, even before I became a Christian, that everywhere that they went to those types of meetings, everyone kept saying that same message. Pe vremea aia, noi ca și români, during that time, we as Romanians, primeam mulți misionari, we're receiving a lot of missionaries. Nu eram în stare ca și biserici să ne susținem singure. We're not able as churches to be able to support them financially. Depindeam cumva de dărnicia celor din străinătate. We would actually receive from the giving of others from other nations. Eram o țară din lumea a treia. We were considered like a third world nation. Săraci. We were poor. Și la conferințele la care eu am fost cel puțin erau din Spania, din America veniți, din Anglia, din țări din astea foarte bine văzute. At those conferences that I was at, there were people who had come from Asia, from Europe, from the Americas, from countries that were seen very well. Și eram chemați în față sau citați românii. And many times we Romanians were called up to the front or we were quoted. Și Dumnezeu spune, pentru că voi lua lucrurile nebune, slabe și cele de rușine și le voi transforma în vase de cinste. And because God has said that he will take the foolish things, the things that are not, the things that are dishonored, and he will make them into vessels of honor. S-a mai spus la conferințele alea că România va trimite misionari. It was said at those conferences also that Romania will send missionaries. România trimite misionari. Romania is sending missionaries now. În ultimii ani, din ce știu eu, these recent years, as far as I know, biserica asta a trimis foarte mulți bani pentru misiune și pentru bisericile din Asia, din Africa, de peste tot din lume. This church has sent a lot of help and finances for churches throughout Asia, Africa and other places in the world. Și eu cred că am învățat ceva. I learned something. Am învățat despre dărnicie. I learned about giving. Și eu cred că asta e una din cheile pentru trezire. This is one of the keys for revival. Noi când am fost în misiune, when we were on the mission trip, când Pastor David și Bogdan au fost în misiune, or other times when Pastor David and Bogdan were on missions trips, ei au experimentat niște treziri. They experienced like revivals. Și faptul că se vine aici și se povestește ce s-a întâmplat, when they come here and they share what has happened there, nu-i ca să spui, uite ce fain a fost pentru mine și voi ați stat acasă. It's not like they're saying, oh, it was so nice for me, but you guys just stayed at home. O mărturie înseamnă că Dumnezeu o va face din nou. A testimony means God will do it again. O mărturie aprinde dorință, aprinde foame. A testimony stirs up a hunger and a desire. Eu cred că noi am, ca și țară, noi am fost scoși din pustie. We as a nation have been brought out of the wilderness. Și noi ca și țară am intrat în țara promisă. We as a nation have entered into the promised land. Vedem că avem nevoie să aducem străini ca să lucreze lucruri pe care românii nu mai vor să le facă, pentru că pot să facă ceva ce se câștigă mai bine. We see that we have to bring in foreigners to do certain types of jobs that Romanians don't want to do anymore because they can do something else and make even more money. Tot în Deuteronom, vedem acolo de la 29 până în 32 capitole întregi, nu o să le citesc pe toate. We can see also there in the book of Deuteronomy from chapter 29 to 32, I'm not going to read it all to you.
că Dumnezeu îi scoate din pustie. That God brings them out of the wilderness. Le arată ce o să se întâmple în țara promisă. He shows them what is going to take place in the promised land. Și chiar înainte să-i ducă în țara promisă. And even before he brings them into the promised land. Le spune așa. He says to them. Pun în fața voastră o alegere. I set before you today a choice. Puteți alege viața sau puteți alege moartea. You can choose either life or death. Puteți alege să continuați să mă urmați pe mine sau în țara promisă o să fie multe lucruri pe care nu le-ați avut și o să fie tentante. You can either choose to follow after me or in the promised land there's going to be a lot of things that you've never had before and there will be temptations. Încă de atunci. Even from then. Și cred că și acum. And I believe even now. Țara promisă vine cu confort. The promised land brings a certain level of comfort with it. Vine, nu mai ești atât de dependent de Dumnezeu pentru mană și mâncarea din fiecare zi și toate lucrurile de care ai nevoie. You are no longer depending on God for manna or other things that you need every single day. Sau cel puțin asta simți. Or that's at least how you might feel when you're there. Și confortul eu îl văd ca și nu pe ceva foarte bun și foarte constructiv. I see comfort as not necessarily being something really good and constructive. Și eu cred că Dumnezeu pune și în fața noastră în zilele astea. God has set before us today. Sunteți în țara promisă. It's like you're in the promised land. Aveți o posibilități, oportunități. You have different opportunities. Nu mai stați la cozi ca să aveți mâncare. You no longer have to stand in long lines to be able to receive food. Aveți la supermarket ce vă aduceau doar rudele din străinătate. Now you can easily find in supermarkets what formerly only your relatives from other nations could bring you. Și acum aveți în fața voastră, avem în fața noastră o alegere. Now we have before us a choice. Să alegem viața. Will we choose life? Să rămânem lipiți de Dumnezeu. To stay connected to God. Și să vedem ceea ce El a făcut când noi eram în pustie pentru noi. For us to recognize what He did for us when we were in the wilderness. Sau să mergem cu lumea și cu confortul. Or will we follow according to the way of the world and of comfort? Unde foarte ușor putem să găsim Dumnezei străini. Where we can easily find foreign gods. Și eu cred că Dumnezeu ne cheamă cumva la trezire ca și popor. I believe that God is calling us to revival as a people. Și pe fiecare individual. And for each of us as individuals. Eu nu cred că trebuie să așteptăm o întâlnire din aia în care prezența lui Dumnezeu e atât de puternică încât să fie wow și să fie ceva extraordinar și să spunem aia a fost trezirea. We don't have to wait till there's some special meeting where we feel something and it's like wow and say, oh, that was revival. Ca să fie trezire corporativă, trebuie să fie trezire individuală. For there to be a corporate revival, there must be individual revival. Și foarte ușor, ca să ne aprindem 1, 2, 3, câțiva. It's easy for us to see 1, 2, a few of us lit on fire. Când venim împreună, when we come together, supranaturalul vine. The supernatural comes. Cerul se deschide. The heavens are open. Trezirea vine. Revival comes. Da, atunci oamenii din lume sunt atinși. Yes, people from the world will be touched then. Da, vine vindecare, se stârnește foame, se stârnește sete. Yes, there comes healing, there's a stirring of hunger and thirst. Dar noi putem să pornim lucrurile astea acasă. But we can also start these things at home. În cămăruța noastră. In our own prayer closet. Să fim mulțumitori, că asta spune și Dumnezeu acolo în Deuteronom. Voi nu mai vedeți ce am făcut pentru voi. That's what God is actually saying to them there in Deuteronomy. It's like you don't see anymore what I've already done for you. Și asta cred că îmi zice Dumnezeu mie și asta mi-a vorbit Dumnezeu cât am fost în Africa. Eu nu mai văd ceea ce Dumnezeu a făcut pentru mine. This is what God was showing me even while I was in Africa and now it's like I hadn't been recognizing all the things that God had already done for me. Eu ce văd că la ei se întâmplă acum. What I see happening with them now. Este că ei vor fi cumva pe urmele noastre, adică urmează și la ei să dea mai departe, să semene ei, să fie ei cei care dau. It's like the people from there can follow in our footsteps where they begin to give, where they begin to sow, where they begin to give of what they have. Și ce văd aici iarăși în Deuteronom? And what I also see here in Deuteronomy. Ca Dumnezeu să pregătească un pic lucrurile. God was preparing things. O spus așa, vă dau un cântec. He said, I'm going to give you a song, un cântec profetic, a prophetic song, să-i învățați pe copii.
For you to teach your children. Ca ei cumva să vadă. So that they also will see. Că Dumnezeu e adevărat. That God is the real God. Că e, că tot ce ei au învățat în cântecul ăla se întâmplă. That everything that they learned in that song will happen. Că Dumnezeu care i-a învățat, care le-a zis că trebuie să fie învățați cântecul ăla, e viu și adevărat și împlinește ceea ce spune. That the God who taught them that song is real and alive and he will cause to happen everything that they have sung. Ca și copiii să aibă curaj. So the children will have courage să profețească, to prophesy, și să aibă nădejde, that they will have hope, că Dumnezeu care vorbește, that the God who speaks, Dumnezeu împlinește, is the God who also brings it to fulfillment. Eu cred că în România, in Romania, fântânile trezirii au fost deja săpate. The wells of revival have already been dug. Deja este o bază a trezirii în România. There is already this foundation laid for revival in Romania. Este o stârnire. There is a stirring. Este o cercetare. There is a visitation. Și ceea ce diavolul încearcă să facă în timpul ăsta, what the devil has tried to do during this time, este să ne ducă departe de Dumnezeu. Is to bring us far away from God. Cu cât noi stăm mai aproape de Dumnezeu, the closer we stay to God, momentul trezirii, the moment of revival, este acum. Is now. Cu cât avem mai multă treabă, the more busy we get, momentul trezirii mai încolo. It's like the revival's further away. Și tot ce noi avem acum nevoie ca să fie trezire, all that we have need of now for revival, este să petrecem timp cu Dumnezeu. It's for us to spend time with the Lord. Să petrecem timp unul cu altul în părtășie. To spend time also with one another in fellowship. Să iertăm. That we would be forgiving. Să mergem în unitate chiar dacă suntem diferiți. That we will walk in unity even if we're different than one another. Și Dumnezeu va veni cu putere. And God will come with power. Pentru că El asta a promis. That is what He has promised. Și atunci când în biserică, una din biserici va fi trezire. And when there is revival even in one person in the church. Orașul va simți. Then there is going to be a, and when there comes revival in one church, there will be a, that feeling of revival in the whole city. Țara va simți trezirea. Even the nation will feel the și revival. Și flacăra aprinsă într-un loc, the flame that has been lit in one place, se va împrăștia. Will then spread out from there. Cu repeziciune. With all types of repercussions. Pentru că inima lui Dumnezeu e pentru asta. The heart of God is for this. Și Dumnezeu ne pregătește pentru asta. God has been preparing us to do this. Și toate mărturiile pe care noi le-am spus. All of the testimonies that we have shared. Tot ce ați văzut în filmulețul care a fost pus săptămâna trecută. Even what you guys saw in the video that we showed last week at church. Este ca să stârnească. That is to stir you up. Să stârnească foame. To stir up hunger. Să stârnească sete. To stir up thirst, să ia praful de pe cuvinte profetice, so that the dust that has gathered on prophetic words peste blown aside, peste lucruri pe care Dumnezeu le-a vorbit și care nu s-au întâmplat niciodată, even over the things that God has spoken but haven't yet happened. Eu cred că Dumnezeu le ia și le scutură. I believe that God is taking those things and He is shaking them. Le pune în fața noastră. He is setting them before our eyes. Și spune alegeți viața. And He is saying to us, choose life. Pentru că atunci El vine în mijlocul nostru cu trezire. Then He comes in our midst with revival. Amen. Trezire. Revival. Câți dintre voi vă place trezirea? How many of you like revival? Noi toți vrem trezire, amin? We all want revival, amen? De unde începe trezirea? Where does revival start? Asta e o întrebare bună. That's a good question. Mulți o caută în stânga, în dreapta. Many people will look for it in the right side or at the left side. Merg la toate conferințele la care le găsesc. They go to all the conferences that they can find. Pentru că vor să găsească trezire. They want to find revival. Asta a fost o dorință pe care cineva a avut-o. This was a desire that somebody had. Îl chema Gedeon. His name was Gideon. Și la un moment dat era undeva și încerca să scoate niște grâu. He was in the wine press trying to press the grain there. Și la un moment dat vine îngerul Domnului la el. The angel of the Lord comes to him there. Și spune: Domnul este cu tine, viteazule. And he says to him, the Lord is with you, mighty warrior. Și Gedeon i-a zis: rogu-te, Domnul meu, dacă Domnul este cu noi, pentru ce ni s-au întâmplat toate aceste lucruri? And then Gideon says, if the Lord's with us, why have all of these things taken place? Și unde sunt toate minunile acelea pe care ni le istorisesc părinții noștri când spun: nu ne-a scos oare Domnul din Egipt, acum Domnul ne părăsește și ne dă în mâinile lui Madian.
And he said, where are all of the miracles that God did for our fathers when they told us how God took us out of Egypt? But the Lord has forsaken us and given us into the hand of Midian. Israeliții au suferit foarte mult sub mâna lui Madian. The Israelites had suffered a lot under the rulership of the Midianites. Dar Dumnezeu vine la Gedeon. But God comes to Gideon. Spune, Domnul este cu tine, viteazule. And says, God is with you, mighty warrior. Acum, dacă tu te uitai la Gedeon în acel moment, nu prea arăta ca un om viteaz. If you had looked at Gideon at that moment, he wouldn't have looked much like a warrior. Stătea undeva într-o groapă. He was in this pit. Și încerca să obțină niște greu care să nu-l fure nimeni de la el. He wanted to take out the grain there in such a way that nobody could steal it from him. Pentru că se zicea că Madian venea și furau tot atunci când începea să vină recolta. Because it tells us that the Midianites came whenever there was harvest time then and stole it. Dar Domnul îi spune că Domnul este cu tine. But God says to him, the Lord is with you. Viteazule. Mighty warrior. Întoarce-te la spune cuiva de lângă tine. Domnul e cu tine, viteazule. Turn to somebody who's sitting next to you and say, God is with you, mighty warrior. Și începe Gedeon și zice, dacă Domnul e cu mine, de ce nu-i trezire? But then Gideon asks, if the Lord's with me, why isn't there revival? De ce nu se întâmplă același lucru care se întâmpla în vremea părinților noștri? Why aren't there the same things happening today that happened during our parents' time? Era o dorință pentru trezire în inima lui Gedeon. There was a desire for revival in Gideon's heart. Și spune că și spune, du-te în puterea asta pe care eu ți-am dat-o. Asta a spus Dumnezeul lui. Nu te trimit eu. God says to him, go in this power that I have given you. Aren't I sending you? Da, spune Gideon, dar cu ce putere să izbăvesc eu pe Israel? Gideon then says, but with what power can I rescue Israel? Iată că familia mea e cea mai săracă din Manase și eu sunt cel mai mic din casa tatălui meu. He says, my house is the least in Manasseh and my family is the least in this tribe. Cu alte cuvinte, el zicea, eu sunt cel mai mic dintre aia mici. He's like saying, I'm the least of the least. Eu sunt piticul dintre cei mai mulți pitici. I'm like the smallest dwarf out of a whole bunch of dwarves. Te-ai simțit vreodată ca un astfel de pitic? Have you ever felt like you were that kind of dwarf before? Gedeon a fost un astfel de om. That's how Gideon was. Așa s-a simțit el în inima lui. That's how he felt in his own heart. Dar dacă te uiți în cartea Evrei, if you look in the book of Hebrews, în capitolul 11, chapter 11, îl vezi acolo menționat pe Gedeon ca un om al credinței. You see Gideon mentioned there as a man of faith. Cum a ajuns el un om al credinței? How did he end up becoming a man of faith? Îl vezi acolo pe Moise ca un om al credinței. You can see Moses as a man of faith. Cum a ajuns Moise un om al credinței? How did Moses become a man of faith? Că l-a auzit pe Dumnezeu. He heard God's voice. Și l-a crezut pe cuvânt. And he believed him, he took him at his word. Trezirea vine atunci când l-auzi pe Dumnezeu. Revival comes when you hear God. Îl crezi pe cuvânt. You believe his word. Și al treilea lucru, faci ceea ce îți spune. And the third thing, you do what he tells you to do. Credința nu are de-a face cu cât de mare sau de mic ești tu. Faith isn't about how great or how small you are. Hai să zic altfel. Let me say it another way. Trezirea nu are de-a face de cu cât de mare sau de mic ești tu. Revival isn't about how great or how small you are. Ci ceea ce Dumnezeu poate să facă prin tine. But it's about what God can do through you. Gedeon nu s-a simțit capabil. Gideon didn't feel like he was capable himself. Și probabil nu a fost capabil. And probably he was not capable to do it himself. Moise nu s-a simțit capabil. Moses also did not feel like he could do it himself. Și probabil că nu a fost capabil. And probably he wasn't able to do it himself. Dar pentru că Dumnezeu l-a chemat. But because God had called them. Pentru că Dumnezeu l-a uns. Because God had anointed him. Pentru că Dumnezeu l-a dat lui putere. Because God had given them strength, și el a ascultat. He also believed. Moise și Gedeon au ascultat. They also obeyed. Au putut să vadă în viața lor întâmplându-se trezirea. They could see both Moses and Gideon how revival took place. Spune după aia în versetul 25. It says then in verse 25. În aceeași noapte Dumnezeu, Domnul a spus lui Gedeon, ia vițelul tatălui tău și un alt aur de 7 ani și dărâmă altarul lui Baal care este al tatălui tău și taie parul închinat Astartei care este deasupra. In Judges 6:25, that night the Lord said to him, take your father's bull and the second bull, 7 years old, and pull down the altar of Baal that your father has, and cut down the Asherah that is beside it. Să zidești apoi și să întocmești pe vârful acestei stânci un altar Domnului Dumnezeului tău și să iei taurul al doilea
Al doilea, și să aduci ardere tot cu lemnul din stâlpul idolului pe care îl vei tăia. And build an altar to the Lord your God on the top of the stronghold here with stones laid in due order. Then take the second bull and offer it as a burnt offering with the wood of the Asherah that you shall cut down. Bine, Doamne, bine, vreau să aduc trezire. Okay, I want to bring revival. Și Gideon zice, bine, Doamne, adu trezire. Gideon says, okay, Lord, bring revival. Okay, hai să zic de unde o să începem. Let's see where we're going to start. În casa tatălui tău. In the house of your father. Din familia ta. In your own house. De unde să începem? In your own family. Where should we start? De unde ți-e cel mai la îndemână? What is the closest place to you? Uneori cel mai greu e să încep de la tine de acasă. Sometimes the hardest place to start is in your own home. Uneori cel mai greu e să încep cu tine însuți. Sometimes the hardest one to start with is with yourself. Gândește că ei au avut un altar demonic la ei în casă, în familia lor. Think they had this demonic altar for idols in their own house. Mă întreb dacă nu avea vreo legătură cu faptul că erau cei mai mici și cei mai săraci din tot clanul. I wonder if that has anything to do with how they were the least in their tribe, the least in their clan. Dar spune, du-te și taie-l, distruge-l. He said, go and cut it down, destroy it. Și zidește un altar Domnului. And build an altar to the Lord in the same place. Arată cum o viață poate să fie complet schimbată. Look and see how a whole life can be changed. Cum trezirea vine în viața noastră? How does revival come in our lives? La cuvântul Domnului să dărâm lucrurile vechi. Through the word of the Lord we can destroy the former things. Lucrurile care n-au nimic de a face cu Dumnezeu. Things that don't have anything to do with God. Și să zidim o viață plăcută lui Dumnezeu. And we can build a life that is pleasing to Him. Trezirea începe cu noi. Revival starts in us. Trezirea începe în viețile noastre. Revival begins in us. Și când noi facem ceea ce Dumnezeu ne spune să facem, when we do what God has told us to do, trezirea se va extinde. Revival will then increase and grow. Și hai să închem cu asta. I want to close with this. În versetul 27. In verse 27. Gideon a luat 10 dintre slujitorii lui și a făcut ce spusese Domnul, dar fiindcă se temea de casa tatălui său și de oamenii în cetate, a făcut lucrul acesta noaptea, nu ziua. So Gideon took 10 men of the servants and did as the Lord had told him, but because he was too afraid of his family and the men of the town to do it by day, he did it by night. Hai să vă zic ceva. Let me tell you something. Măcar au făcut ceva. At least he did something. A început de undeva. At least he started somewhere. O zis, Domnul nu mi-a zis să plec ziua sau noaptea. He said the Lord didn't tell me if I whether I had to do it at night time or during the day. Nu mi-a zis dacă trebuie să o fac singur sau să mai chem 100 cu mine. He didn't tell me if I had to do it just by myself or if I could bring another 100 people with me. O luat 10. He took 10 servants. Și s-o dus noaptea. And he went at night. A făcut ceva, a început de undeva, okay? At least he did something. At least he started somewhere. Vreau să zic, trezirea începe de undeva. I want to tell you, revival starts somewhere. Credința începe de undeva. Revival starts with something. Chiar și cu lucruri mărunte. Even if it's with something small. Chiar și cu lucruri timide. Even if it's with something done in timidity. A făcut-o noaptea. He did it at night. Cu încă 10. Together with 10 other people. Dar când a cântat cocoșul. But when the rooster began to sing. Toată cetatea a aflat. All of the whole town found out what he had done. Aduceți-l aici pe Gideon. Bring Gideon here. Gata, hai să-l omorâm. Let's kill him. Ce a fost puternic în ce s-a întâmplat? What is powerful in what took place? Adică tatăl lui a luat apărarea. It says that his father went to defend him. Dar dacă te uiți în versetul 27, spune că a fost frică de casa tatălui său. If you look in verse 27, it says that he was afraid of his own family, of his father's house. Probabil și inclusiv de tatăl lui a fost frică. Probably he was even afraid of his own father. Dar asta cred eu. Acțiunea lui Gideon a dus o schimbare în viața tatălui său. I believe that the action of Gideon brought change in his father. Acțiunile tale, poate chiar și timide și fricoase, pot să aducă schimbare. Your actions, even if they are done in timidity or done when you're scared, they can bring change in action. Biblia spune că în slăbiciunile noastre puterea lui Dumnezeu e făcută desăvârșită. The Bible tells us that in our weakness God's grace is made sufficient. Apostolul Pavel a zis, eu n-am venit la voi cu tot felul de cuvinte, ci am venit în slăbiciunea mea. Paul said, when I came to you, I didn't come with all types of fancy talking. I came in weakness. Dar puterea lui Dumnezeu s-a văzut prin miracole, prin putere mare. But the
power of God was seen in miracles with all the things that God did. Nu are de a face cu cât de capabil te simți. It isn't about how capable you feel yourself. Trezirea nu are de a face cu calificările tale sau cu lipsa calificării tale. Revival isn't about how qualified or how unqualified you might be. Are de a face cu a auzi pe Dumnezeu. It's all about hearing God's voice. Asculta de ceea ce spune. Listening to what he has told you to do. Și începe să faci ceea ce spune. And for you to begin to do what he has told you to do. Și ceea ce a început cu Gedeon, cu a face niște pași mici. What Gideon did to take some small steps. A dus trezire în casa lui, în familia lui. It brought revival in his own household and his own family. Când a suflat din trâmbiță au venit toți din clanul lui, aia cei mai mici. When he lifted up the trumpet call, everyone from his clan, that smallest of clans, gathered together. Dar după care și cei din regiunea lui. But also then they gathered together people from his whole region. Și trezire a venit în Israel. Revival came in Israel. Trezirea începe cu tine. Revival starts with you. Dar nu se termină cu tine. But it doesn't end with you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let's lift our hands to the Lord. Să ridicăm mâinile noastre spre Domnul. And say, Lord, revive me. Spune, Doamne, trezește-mă pe mine. Let revival start in me. Lasă ca și trezirea să înceapă în mine. Revival in me. Trezire în mine. But it won't stop with me. Dar nu se va opri cu mine. Revive us again. Trezește-ne din nou. That your people may rejoice in you. Ca poporul tău să bucure în tine. How we desire revival. Cum dorim noi trezirea. How we desire to see your move. Cât de mult dorim să vedem mișcarea ta. Holy Spirit. Duhule Sfânt. I believe that God is causing there to arise in the hearts of his people. Eu cred că Domnul face să se ridice în inima poporului său. A cry for revival. Un strigăt pentru trezire. That what was dead before. Ce a fost mort înainte. Will come to life again. Va veni iarăși la viață. That God will revive us again. Că Dumnezeu ne va trezi din nou. It will make you feel almost like you're birthing. Te va face să te simți ca și cum dai naștere. You, it will make you feel like you're in the pains of giving birth. Te va face să te simți ca și cum ești în acele durere de a da naștere. But God wants to bring revival. Dar Dumnezeu vrea să aducă trezire. And there's in many nations across the world today. Și în multe națiuni peste tot în lume astăzi. God is causing there to arise in the hearts of people. Dumnezeu face să se ridice în inimile oamenilor. A cry for revival. Un strigăt pentru trezire. Oh, that you would revive us again. O, Doamne, ca Tu să ne trezești din nou. That your people may rejoice in you. Ca poporul Tău să se bucure în Tine. Maybe some of you have heard about the revival that took place in Toronto, Canada. Poate unii dintre voi ați auzit de trezirea care a avut loc în Toronto, în Canada. In the mid-90s. În anii 90. Two years before that. Cu doi ani înainte să se întâmple. The Lord spoke to Pastor Jeff. Domnul a vorbit lui pastorul Jeff. Revival is coming to Canada. Trezire vine în Canada. Pray for Canada. Roagă-te pentru Canada. So he took the Canadian national anthem. Așa că el a luat imnul Canadei. And he put it in his barn. He played it in the morning for one hour. Și a pornit acel cântec, acel imn să cânte timp de o oră la el în hambar. Every single morning. În fiecare dimineață. He would pray for an hour in tongues for Canada. Se ruga timp de o oră în alte limbi pentru Canada. While he listened to their national anthem. În timp ce el asculta imnul Canadei. And after two years of him praying like that. Și după 2 ani de zile în care el s-a tot rugat așa. That's when everything started to happen there in Toronto. Atunci toate lucrurile au început să aibă loc în Canada, în Toronto. There is a man by the name of Randy Clark. Este un om cu numele de Randy Clark. He was at the point of wanting to give up in the ministry. A fost la punctul de a vrea să renunțe la slujire. He was exhausted. A fost epuizat. He had been hurt time and time again. A fost rănit din nou și din nou. But he went to a meeting where another man by the name of Rodney Howard Brown was ministering. Dar a mers la o întâlnire unde un om cu numele de Rodney Howard Brown, acolo el slujea. Rodney Howard Brown came from South Africa. El venea, acel om, Rodney Howard Brown, venea din America de Sud. Africa de Sud. And he saw a lot of people laughing in his meetings. Și foarte mulți oameni râdeau la el în întâlnire. They would just come waves of laughter. Veneau așa valuri de râset. When Randy Clark went there. Când Randy Clark a mers acolo. Rodney Howard Brown came and laid his hands on him. Rodney Howard Brown a mers și a pus mâinile peste el. And it was like Randy Clark came alive again. Și ca și cum Randy Clark a venit la viață. He was revived. A fost înviorat. And he was scheduled to go 3 weeks later to preach at a church in Toronto. Și el a fost programat să meargă după 3 săptămâni să predice la o biserică în Toronto.
And it was supposed to last just a few days, those meetings. Și trebuia să dureze doar câteva zile. It was a church where the pastors' names were John and Carol Arnott. Și a fost o biserică unde pastorii erau John și Carol Arnott. They had both gone through divorces before they had gotten married. Amândoi trecuseră prin divorț înainte să se căsătorească unul cu altul. So many people from the church had rejected them. Așa că mulți oameni din biserică i-au respins pe ei. Things were not going very well in their church. Lucrurile nu mergeau bine la ei în biserică. They were also thinking of quitting the ministry. De asemenea, ei se gândeau să renunțe la slujire. But when Randy Clark went there, dar când Randy Clark a mers acolo, there came a spirit of revival in the church. A venit un duc de trezire în biserică. They began to have meetings every single day. Au început să aibă întâlniri în fiecare zi. For about 3 months. Timp de 3 luni de zile. He kept ministering there every day. A continuat să slujească acolo în fiecare zi. And even when Randy Clark stopped ministering, they kept having meetings. Și chiar și atunci când Randy Clark s-a oprit de a mai merge acolo să slujească, a continuat să aibă întâlniri. For over 10 years. Timp de peste 10 ani. They had meetings every single day at the church. Au avut întâlniri în fiecare zi la biserică. After about 6 months, they had to move to a bigger building. După vreo 6 luni au trebuit să mute la o clădire mai mare. People were coming from all over the world there. Și oameni veneau de peste tot în lume acolo. There were millions of people that went to see what God was doing in Toronto, Canada. Au fost milioane de oameni care au mers să vadă ce face Dumnezeu în Toronto, în Canada. They came from every nation. Au venit din toate țările. And this went on for many years. Și asta a durat ani de zile. It was interesting. Și a fost interesant. The pastor Jeff had a guest minister come to his church. Că pastorul Jeff a avut un slujitor care să vină să vorbească la el la biserică. He was an older man. Era un om mai în vârstă. A prophet. Un proroc. He was supposed to speak to their men's breakfast. Și trebuia să vorbească la întâlnirea de mic dejun a bărbaților. And when this prophet stood up to speak, și când acest proroc s-a ridicat să vorbească, he said, "I have heard." El a zis, "Eu am auzit." And when he said that, a third of the men fell to the ground under the Holy Spirit. Și când el a zis asta, a treia parte din oameni au căzut la pământ sub puterea Duhului Sfânt. That there has begun. Că a început. And then another third of those men fell to the ground. După care o altă treia parte din acei bărbați au căzut la pământ. A revival in Toronto. O trezire în Toronto. And when he said that, the rest of them fell to the ground. Și când a zis asta, restul de treime a căzut la pământ. God was doing something special. Dumnezeu a făcut ceva special. The Lord spoke to Pastor Jeff. Și Domnul a vorbit lui pastorul Jeff. To begin to bring busloads of people up to Toronto. Să înceapă să ducă oameni cu autobuzul la Toronto. And he did that a number of times. Și a făcut asta de mai multe ori. He brought hundreds and hundreds of people there. A adus sute și sute de oameni la cele întâlniri. When he first went with the bus to Toronto. Când el a mers prima dată cu autobusul în Toronto. You all know that Pastor Jeff usually doesn't fall to the ground under the Holy Spirit's power. Voi poate că știți că pastorul Jeff de obicei nu cade la pământ sub puterea Duhului Sfânt. But when he first went there, he fell to the ground. Dar când el a mers prima oară acolo, a căzut la pământ. And he could not move for 5 days. Și n-a putut să miște de acolo timp de 5 zile. He couldn't eat. N-a putut să mănânce. He couldn't drink. N-a putut să bea nimic. He didn't sleep. N-a dormit. He just lied on the ground for 5 days and 5 nights. A stat doar la pământ timp de 5 zile și 5 nopți. After that time, some of the men from his church picked him up off the ground. După acele zile, câțiva bărbați din biserică au venit și l-au luat de la pământ. Brought him out to the bus. L-au dus până în autobuz. While they were driving out of Toronto. Și în timp ce ei conduceau și ieșeau din Toronto. When they got to the edge of the city. Când au ajuns la marginea orașului. Pastor Jeff came back too. Pastorul Jeff și-a revenit în simțiri, în fire. And he took a notebook. Și și-a luat o carnețel, o agendă. And he took a pen. A luat un pix. And he began to write. Și a început să scrie. Notes of what God had spoken to him. Lucruri care Dumnezeu i-a vorbit. He wrote over 80 pages. A scris peste 80 de pagini. Of what God spoke to him while he was on the ground. Ceea ce Dumnezeu i-a vorbit în timp ce a fost la pământ. Sermons. Predici. Revelations. Descoperiri. Visions. Viziuni. Many prophetic words that are still being fulfilled to this day. Multe cuvinte profetice care în continuare se împlinesc și astăzi. Then in 95, după care în anul 1995, on Father's Day, de ziua tatălui, Pastor Jeff should have gone for his graduation from his master's degree. Pastorul Jeff ar fi trebuit să meargă la absolvirea masteratului său. But the Lord spoke to him, "Don't go to your graduation." Dar Domnul i-a spus să nu meargă la cea absolvire. But go to church. Să meargă la biserică.
Because today I want to give to you a present. Pentru că astăzi vreau să-ți dau ție un cadou. So he went to church. Așa că el s-a dus la biserică. Everything was happening like it normally would. Toate lucrurile se întâmplau cum se întâmplau de obicei. At the end of the meeting, he had everyone stand up and he was praying to end the meeting. Și la finalul întâlnirii, toată lumea s-a ridicat și el se ruga ca să încheie întâlnirea. And suddenly there came a rushing wind into the room. Și dintr-o dată a venit un vujit, un vânt puternic în încăpere. One half of everyone who was there. Jumătate din toți cei care erau acolo. Instantly fell to the ground. Instant au căzut la pământ. God had come. Dumnezeu a venit. It was a visitation. A fost o vizitare. Of the Holy Spirit. A Duhului Sfânt. It was a revival. A fost o trezire. In the midst of the church. În mijlocul bisericii. They began to have Sunday meetings during that year that would last for over 14 hours every Sunday. În acel an au început să aibă întâlniri duminica la biserică care durau mai mult de 14 ore. But I can say, dar ce pot să spun, that many people who went to Toronto, e că mulți oameni care au mers în Toronto, would then go back home, mai pe urmă au mers acasă, and God would begin to do in their church, Dumnezeu începea să facă la ei în biserică, exactly what he had been doing there in Toronto, exact ceea ce el făcea acolo în Toronto. Even my place where I lived then, I was in upstate New York, about an hour from the Canadian border. Unde eu locuiam în acel timp eram în parte de nord a statului New York, aproape de granița cu Canada. About one hour's drive from the border. Cam la o oră distanță condus de graniță. And my family took me to Toronto when the church there was still in its first building, so right at the very beginning. Și familia mea m-a dus pe mine în Toronto în timp ce biserica încă se întâlnea în prima lor clădire. Chiar la începutul întrezirii. When I went there, când eu am mers acolo, I had never fallen to the ground under the Holy Spirit's power. Eu niciodată nu căzusem la pământ sub puterea Duhului Sfânt. A couple came and prayed for me. Un cuplu a venit și s-a rugat pentru mine. And I fell to the ground, but it was like I was in slow motion. Și am căzut la pământ, dar cumva așa foarte încet. Like I went all the way down. I was fighting it. Eu mă luptam să nu cad. It took probably about 5 minutes. Cred că a durat vreo 5 minute ca eu să cad la pământ. But then the next time somebody came to pray for me there. Dar apoi următoarea dată când cineva a venit să roage pentru mine acolo. Just when they touched me, când I fell over. Doar m-a atins un pic, pac, am căzut. When I went back to my church in New York. Când m-am întors la biserica mea în stat în New York. I was about 12 years old then. Aveam cam 12 ani atunci. The Holy Spirit came on me. Duhul Sfânt a venit peste mine. In such a way that I began to dance in the Spirit. Într așa mod încât am început să dansez în Duhul. And I began to dance for over an hour and 15 minutes. Și am dansat mai mult de o oră și 15 minute. During that time I had asthma really bad. Și în acel timp am avut astma foarte rău. But I did in the spirit what I could not have done in the natural. Dar eu am făcut în Duhul ceea ce de fapt nu puteam să fac în natural. When the Holy Spirit came upon me. Când Duhul Sfânt a venit peste mine. A lady came then with a man and they tried to knock me down because they didn't want me to hurt myself. Și o doamnă a venit atunci împreună cu un alt bărbat și a încercat să mă pună la pământ ca nu cumva să mă lovesc, să mă accidentez. But I told her, leave me alone, dar I'll be zis, fine. Lăsați-mă că sunt bine. And I continued to dance in the spirit. Și am continuat să dansez în Duhul. But God began to really visit me even as a 12-year-old. Dar Domnul a început să mă viziteze așa cum aveam 12 ani. He began to work in my life with power. A început să lucreze în viața mea cu putere. The power of the Holy Spirit. Puterea Duhului Sfânt. But there are people who came there from all over the world. Dar sunt oameni care au mers acolo de peste tot în lume. Caught the fire that was there. Care au prins acel foc care era acolo. And they brought the fire back to where they were ministering. Și-au dus focul înapoi unde ei slujeau. The fire in their churches. Focul în bisericile lor. And still God is working around the world today. Și Dumnezeu încă lucrează peste tot în lume astăzi. And many of the things that God is doing. Și multe din lucrurile pe care Dumnezeu le face. Can be traced back to what first started in Toronto. Pot fi parcurse înapoi la ceea ce Dumnezeu făcuse în Toronto. I remember going there in Toronto to Intercessors conference. Mi-aduc aminte că m-am dus în Toronto la o conferință pentru mijlocitori. Another conference for leaders. O altă conferință pentru lideri. Other conferences for young people. Alte conferințe pentru tineri. I once went there with our teenage group from our church. Odată am mers acolo cu grupul nostru de adolescenți de la biserică. And there was a young man. Și a fost un tânăr. With red hair. Cu păr roșcat. His name was Chuck. Îl chema Chuck. At that time he was
wasn't a believer. Și în acel timp el nu era un credincios. He was like smoking grass every single day. Fuma iarbă în fiecare zi. He was really lost. Era pierdut de-a binelea. But he got saved when he was in Toronto. El a fost mântuit când era în Toronto. He was baptized with the Holy Spirit. A fost botezat cu Duhul Sfânt. His whole life was changed. Întreaga lui viață a fost schimbată. And Chuck and I became best friends after that. Și eu și Chuck am devenit prieteni cei mai buni după aceea. It was an education for me. Și a fost o chestie educativă pentru mine. Praise the Lord. Slavă Domnului. But like Pastor Jeff likes to say, dar pastorul Jeff îi place să spună asta. What started in our church as a visitation, ce a început la noi în biserică ca și o vizitare, has now become a habitation. Acum a devenit un loc de locuință. We don't want God to just come as an event. Nu vrem ca Dumnezeu să vină așa ca și un eveniment. We want God to come and dwell. Noi vrem ca Dumnezeu să vină și să rămână cu noi. Like the psalmist said, cum spune psalmistul, I love your dwelling place. Eu iubesc locașurile tale. The place where your glory dwells. Locul unde gloria ta este. We want to be a place where God dwells. Noi vrem să fim un loc unde Dumnezeu își face locașul. Where God brings his glory. Unde Dumnezeu își aduce slava. God is wanting to light his fire in our hearts. Dumnezeu vrea să aprindă focul în inimile noastre. That we will burn for him. Ca noi să ardem pentru el. God gave his people a law. Dumnezeu a dat o lege poporului său. That the fire must never go out from the altar. Ca focul niciodată să nu se stingă de pe altar. The fire fell on the sacrifice from heaven. A căzut peste jertfă din ceruri. Who started the fire? Cine a început focul? God was the one who started the fire. Dumnezeu este cel care a început focul. But then they had to keep the fire burning. Dar apoi ei trebuiau să mențină acel foc să ardă. By bringing sacrifices. Prin faptul că aduceau jertfe. By bringing wood. Aducând lemne. It took effort on their part. A fost un efort din partea lor. It was a lot of work for them. A fost mult de muncă pentru ei. God wants to light a fire in us. Dumnezeu vrea să aprindă un foc în noi. But that we will keep burning for him. Dar ca noi să continuăm să ardem pentru el. To have passion. Să avem pasiune. To have zeal for him. Să avem o dorință după el. That is something that we must continually stir in our hearts. Și asta e ceva ce noi trebuie în mod continuu să stârnim în viețile noastre. What does revival look like? Cum arată trezirea? It looks like Acts chapter 2. Arată precum în Faptele Apostolilor capitolul 2. Wind from heaven. Vânt din ceruri. Fire from heaven. Foc din ceruri. Speaking in other tongues. A vorbi în alte limbi. That is revival. Asta este trezire. Revival is what began on the day of Pentecost. Trezirea e ceea ce a început în ziua cincizecimii. Whatever is dead. Orice este mort. Comes back to life again. Vine înapoi la viață. In the presence of the Lord. În prezența Domnului. In the glory of the Lord. În gloria Domnului. It is what was promised by the prophet Joel. E ceea ce a fost promis de prorocul Ioel. In the last days, God says. În zilele de pe urmă, zice Domnul. I will pour out my spirit on all flesh. Voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Your sons and your daughters will prophesy. Fiii și fiicele tale vor proroci. Your old men will dream dreams. Bătrânii voștri vor visa vise. Your young men will see visions. Tinerii voștri vor avea vedenii. Upon your men servants and your maid servants I'll pour out my spirit. Peste slujitorii voștri, slujitoarele voastre voi turna din Duhul meu. And they will prophesy. Ei vor proroci. That is what God wants to do. Asta e ceea ce Dumnezeu vrea să facă. In our midst. În mijlocul nostru. He wants to bring the outpouring of his Holy Spirit. Vrea să aducă revărsarea Duhului Său cel Sfânt. Putem să strigăm noi din inimile noastre către Domnul. Oh, that you would revive us again. Ca Tu să ne trezești din nou. That your people may rejoice in you. Ca poporul Tău să se bucure în Tine. Send the visitation of your spirit. Trimite acea vizitare a Duhului Tău. Send revival in our midst. Trimite trezire în mijlocul nostru. Send revival in our church. Trimite trezire în biserica noastră. Let the power of your Holy Spirit. Lasă ca puterea Duhului Tău cel Sfânt be manifested. Să fie manifestată. More than ever before. Mai mult decât oricând in acum, our lives, revival starts in you. Trezirea începe în tine. Revival starts in me. Trezirea începe în mine. But it doesn't stop just in us. Dar nu se oprește doar cu noi. It is like this fire that God lights. Este acest foc pe care Dumnezeu îl aprinde. That then spreads from us. După care se împrăște de la noi. And revival can go from us to those around us. Și trezirea poate să meargă de la noi către cei din jurul nostru. We serve the God. Noi slujim un Dumnezeu. Who brings the dead to life. Care aduce pe morți la viață. And calls the things that are not as though they already were. Și cheamă lucrurile care nu sunt ca și cum ar fi. That is revival. Aceasta este trezirea. His voice is going
ringing forward today. Și vocea lui răsună astăzi. To everyone who is dead. Către orice om care este mort. Come alive again. Vino la viață din to nou. To every area of your life that was dead. Fiecare domeniu din viața ta care era mort. Come alive again. Vino din nou la viață. Be revived. Fii înviorat. In the presence of the Lord. În prezența Domnului. Be revived. Fii înviorat. In the presence of God. În prezența lui Dumnezeu. The times of refreshing. Vremuri de împrospătare. Will come from the presence of the Lord. Vor veni din prezența Domnului. Let's all stand up together. Haideți cu toții să ne ridicăm. I believe it starts. Eu cred că începe. With this cry from our hearts. Cu acest strigăt din inima noastră. God is putting that cry in us. Domnul pune acel strigăt în noi. He is putting in us a hunger. Pune în noi o foame. And a thirst. Și o sete. For the presence of the Lord. Pentru prezența Domnului. That we will see the glory of God. Ca noi să vedem slava lui Dumnezeu. Moving in our midst. Cum se mișcă în mijlocul nostru. Revive us again. Înviorează-ne din nou. Trezește-ne din nou. All of you. Vreau să vă încurajez pe fiecare. You cannot come, praise and worship team, please. I want to encourage all of you. Vreau să vă încurajez pe fiecare. To begin to cry out to the Lord for revival. Să începeți să strigați către Domnul pentru trezire. Revival from your heart. Trezire în inima ta. Revival from your life. Trezire în viața ta. Say, Lord, revive us. Spune, Doamne, trezește-ne. Revive your church. Trezește biserica ta. We want to see such a move of revival. Să vedem așa o mișcare de trezire. Like we have never experienced. N-am mai experimentat până acum. Holy moment when God walks in on us, every gaze is on the Lion and the Lamb. This is holy moment when God walks in on us. Every gaze is on the Lion and the Lamb. When the glory comes, there'll be no words to say. Oh. When the glory comes, there'll be no words to say. Oh. When the glory comes, there'll be no words to say. Oh. When the glory comes, there'll be no words to say. Oh. Oh,
When the glory comes, there'll be no words to say.